No, salutare lume, bine ați revenit pe canal. Astăzi episodul 3 din Bully. Continuăm aventurile lui Jimmy, parosanul number 1, a cărui plan îi să devină parosanul number 1 pe școală, pe Bullworth Academy. Firește că noi o să-l ajutăm în privința asta. Așa că, fără să mai pierdem vremea, hai să sărim în barosăneală. Place că are un laborator de chestii chimice la el în dormitor. Cred că e un fel de ajutor pentru somn. Toți elevii vin, bag o doză, și că îi ajută să doarmă mai eficient. Bineînțeles că nici n-am ieșit în cameră când deja am dat păsă primele probleme. Deci chiar nu-i greu să găsești de bătaie. Ori să dai, ori să iei. Uite așa se face, ce mai eficient mod a teroriza un om. Obosit? Nu obosit, e doar speriat de tactica noastră. Cred că am obosit eu. Ăștia cred că nu obosesc când aleargă prin casă, așa că avem o oră, musai să ne prezentăm la ea. Ca niște elevi adevărați, conștiincioși, ce suntem, ca și ceilalți doi care vreau să ne bată tocmai acum. Uite că vin după noi în continuare, nu-i nimic, ca nu să ne prindă. Ăla e sediul nostru. Clasa a doua din chimie. Cred că ne găsim încet încet cariera. Mă crezi că am picat la chimie. Ulai. Hai mă să mă concentrez și eu. Am apăsat prea repede pe buton. Entuziasmul crescut al lui Jimmy era să-i vină de hack. Ce ușor e când te concentrezi la școală. Wow, ce dracu faci, mă? Fata aia vrea să-mi ceară ajutorul și tu vii să-mi dai o bucată? Fii că l-o prins pe fraier. Și fraierul i-o dat la celălalt fraier. Sigur că da, cum să nu suport dragostea între elevi? Să chiar e derbedeu. Fata aia îmi cere ajutorul în privința dragostei vieții ei și idiotul ăla vrea să-mi dea pumnii în boșe. Bine ați venit la Bullworth. Nu-ți fă grijă, doar păzeam dulapul. E dulapul meu numărul 2. Străbă și ție. Ce faci, mă? Oi, dă-mă să ce-am dat acolo pe scârnii. O, fugi, fugi. Asta e animal, mă, Jimmy ăsta. Deja chiar îmi place maxim de el. O, nu. Ai, firați al drag, cum m-am prins. O, și mă duc și la școală. Hai, alergă oșa după mine, mă. Eu trebuie să mă duc la școală, nu pentru că i-am spart la dulapul. O, munii, bate Dumnezeu, ce-i. E că prima o știm deja cu toții. Fight și hit, normal. Mamă, dar timpul ăsta se scurge prea repede. Nu am belicio ăla, nu. Am picat la engleză. Asta e. Data viitoare va fi mai bine. Data viitoare nu mai vin la engleză. Hai să continuăm aventurile în școală, pentru asta am venit. Pentru distracție, nu pentru engleză. A fost mai distractiv să-l împing pe ăla pe scări decât să mă duc la engleză forțat. Do you accept the quest? How much? Bineînțeles. Nu a fost impresionat de cuvintele mărețe. A fost interesat direct de bani. Vrei să-ți recuperezi ceva? Nicio problemă. Câți bani dai ca să-ți recuperezi ceea ce străbă? Ce trebuie să fii aici? Păi oameni, bătaie, din nou. Ce? Trebuie să se lovească în boșe. Normal. Asta a fost tot. Adică Jimmy a fost cel lovit, n-ar trebui să zic asta, da? Și asta în mod ache distra, ia uite-l pe ăsta. Oai, fire al dracu de nemernic. Ia uite cum l-a prins pe fraier. O picat administratorul. Bă, dar sari în el, mă, bă. Bă, dar lovește-l odată, mă. Aproape l-ai atins. Oh, firește acum o să picăm toți trei, că doar... Dar mă mai pot să-l bat, că fuge și administrator după el. Doi administratori. Hai că unul obosit. Al doilea e pe punctul de a face infart. Și-a rămas numai eu cu el. O să tăpă aici, vine. În același traseu. Uite că l-a prins. Bă! Oai, inutili sunt administratorii ăștia, bă. Dar nu puteam să-l bat pe ăla. E idiotul ăsta, trebuie să intervine el. Hai că deja s-a plictisit el să alerge de mine. Oh. Oai, bine că am luat foaia. Îl puteam pe ăla în fața lui și ăla nu zicea nimic. Îmi place când îți cu mine. Ia uite ce bătaie. De la ficați. E tare. Ala-i. Dă-i și când e jos, fără milă. Dă-i. Bine, ajunge că deja intrăm în pușcărie. Așa ar trebui să intrăm. E un pericol real pentru societate. Dar nu, Jimmy este în școala asta pentru autodezvoltare. Asta și este într-o continuă dezvoltare. A agresiunii și abilității de a se descurca în luptă. Oh, ce se întâmplă aici? Bătaie. Din nou, surprinzător. Oh, mă. Nu ți-ai luat-o. Ground and pound pe el. No, mi-am făcut rost de foile lui Melvin. Sper să fie fericit, măcar o dată în viață. No, Melvin, să trăiești. Scoate banii repede. $10. Mamă, cum se adună banii în școala asta? La sfârșitul anului cred că o să fiu antreprenor. Să pot să-mi cumpăr libertatea.
Ața de maică mea. Help Gary, mamă, asta nu-mi place cum sună. Vă zice la el și stricat, poate să fie omul ăsta. Mai Jimmy, lovește-l acum, pe loc. Îți fă-i bostanul ăla în două. Bine că împărtășim și cu noi informația aia. Uite-i la Jimmy, bate doi oameni odată. Ala-i. Hai că am ajuns și în subsolul școlii. Firește că o să-mi placă. Înțeles că numai eu lucrez aici. Acum stă și dă indicații. Vezi, eu deschid drumul și el fuge imediat în față. Mă lasă în spate omul, ca și un prieten adevărat. Ala-i. Nu știu ce, dar nu-mi place încotro să îndreaptă treaba asta. Ce este acolo? Dușuri? Cred că n-ar trebui să fie așa, nu? Oh, am găsit un tranzistor pentru eroul meu de nu fece. Unde am ajuns, mă? Apare că se pricepe grozav de bine până subsolurile școlii. Cred că e locul lui preferat până care îi place să-și petreacă timpul, când nu-i în dormitor. This is where I stand up to you, my friend. Oh, nu sfârșit să bate cu noi? Oh, deci dacă se bate cu noi, de-abia aștept să-i rup gâtul. Unde pleacă? Oh, firește, o să-l pună pe ăla din dreapta. Bă, Russell, normal. E primul boss al școlii. Atu-ți gâtul, mătii. Serios, bă? Să mă bat cu Russell? Dacă știu eu metodă, da, mă bat, că... Bă! Bine, Russell. Dar nu-i foarte inteligent ăsta. Bă! Bă, fugi de lângă el. Ai un taur prost. Ioi, ce bucată mi-a luat. Hai, taur e prost. Aleargă. Aș putea să trag o chestie în el, nu? Prostă idee. O, ridică-te și fugi. Să mă rezum la pumni. O, ce bucată de înapoi, mă, bă! Hai, Russell, că te pricepi. O, fugi. Nu, fugi. Lasă-l pe el să-și crape bostanul pe aici. Așteptam să fie mai greu de plătut, dar chiar plăcut să-i dau la Russell. O, nu. Ce, mă, aleargă după noi? Hai, mă, nu mai alergi cu capul în ziduri. Pare că acum vrea să ne prindă. Noroc că e mare și obosește rapid. Trebuie să zic noroc că am eu rezistența asta infinită. Aha, mă aleargă, ai obosit? Sau acum ne plimbăm. Oh, mic aleargă, battle. Nu. Oh, am crezut că mi-au luat-o. Hai că ești aproape mort. S-au bătut în cazul ăsta. Hai, mai dau o beșină și-o murit. No, cine e șeful școlii, amu? Tu te-i în barbă. Pe tine și pe mucalitul ăla de sus de acolo. De ce nu coboară el aici? Dar nu-i nimic, mai vii tu la dormitoare. Right, Russell? Ah, mă, suntem prieteni. Sorry, bad Russell. Era cu o mimilă de el. Manipulat de psihopatul ăla. No, capitolul 2, Rich Kid Blues. Cred că se deschid porțile și putem năvăli în oraș. Firește, ala e tate, asta am vrut. Șef pe școală, am un șef pe oraș. Hey, new kid. You're that guy that beat up Russell. Asta e altul? Alt Gary? Ce nevoie mai am eu de lecții de box dacă eu l-am bătut pe Russell? Okay. Ah, i-am dat flash. Oh, mușoși cea mari vin la mine pentru ajutor. Cum să nu te ajut, frate? Ori eu șeful tău. Așteptam ceva aprobare din partea lui. Ne prind ăștia și o să ne trimite la ore. Exact ce nu-mi doresc, de la școală. Am ăsta, normal că vine pe aici. Normal că aproape m-a văzut. Eu trebuia să bag doi studenți în dulap, nu să deschid două dulapuri. No, îmi pare rău, frate, nu o să te ajut. Mă duc la clasa de arte. Trebuie să desenez pe doamna asta de nou. Parcă văd că nu ea. Sau ea în altă ipostază. Oi, ce s-a întâmplat, mă? Nu! Atunci dacă pic... Bă! Ce real, dracu, bă? No, nu-i nimic. Am mai picat o materie. Hai să mă fac că nu-o cunosc pe eunice aia. Ce dracu a fost chestia aia pe jos? Hai să-mi rup gâtul aici. Hai, toată lumea la engleză după mine, mă. Eram în clasă să fac misiune, nu să mă duc la oră. Sunt sătul de orele de engleză. What kind of monster drinks in front of children? Exact, și nu le dă și lor. You've got a problem, haven't you? Eu cred că ăla are o problemă, nu eu. Problema lui e că nu bea cu el. Patrick, stai jos, ia și tu o gură de lichior. Să privești tu viața din perspective mai bune. English, you see, is a difficult subject to teach. Oh, crede-mă, știu, pica la engleză de două ori. Îmi place de Jimmy, încearcă să-l ajute pe Holloway, de fapt ceea ce vrea să facă îi se adune sticlele pentru el. Uite, ăsta mai avea o sticlă ascunsă în birou. Nu-i rău. Hai să găsim sticlele lui Holloway. Ai, uite-o și pe Zena care ne prepară mâncare. Ai, uite aici ai. Găsit una dintre ei. Deja s-o sunat de intrare. Și o să fim vânați de administratorii școlii.
Oh, nu, bă. Ce faci, mă? Dar nu pot să ies, Oh. Oi, nu știu. Să se mă împace, mă, vreau să-l ajut pe profesorul de engleză. Voi mă trimiteți la școală, firați-ai dracu. Uite aici era. Dacă mai avem încă una de găsit. Mi-am făcut pile la profesori. Uite că nici aia nu merge la ore. Numai după mine știți alerga. Oi, nu. Vine și administratorul și eu trebuie să mă duc să vorbesc cu profesoara asta. Le dau alcool, nu cred că ar vrea să vadă așa ceva, nu? Ah, super, bună parada, făcut poze. Fix ce-mi trebuia. Mai rău să mai mergem și la ora aia. Așa suntem inculți. Oh, l-a vrut să-mi rupă gâtul. Hai să ne tunăm capetele cu mingile astea de 15 kg fiecare. Ala-i, unul lovit. Ala-i. Mamă, ce mi-a tras-o înapoi. Dima că am câștigat cumva, nu știu cum. Rupe-i mâna, rupe-i fâșul. Rupe-i gâtul. Ala-i, rupe-i gâtul. Rupe-i și l-asta gâtul. Ala-i. Oh, se pare că o să ne facem pile și la bucătărie. Nu de alta, dar ne trebuie mese mai bune. Oh, ce dracu faci, mă, femeie, mă? Ajută-o și tu, așa. Da, dă-i cu muci. Asta e o femeie pe mintea lui Jimmy. Așa, ultima doză de muci. Exact ce au elevii nevoie pentru imunitate. Place că și Jimmy a ajutat-o. De la Jimmy nu mă surprinde. Iată așa să bat cu bâche de baseball. Mamă, ce bicicletă grozavă. Hai să nu comentăm, că dacă ne duce în oraș, e perfect. Asta e tot ce vreau să văd. Orașul. N-o frână. Dacă o las acid dispare ca în GTA, putem îndrepta voioși spre școală. Au, putem sta în oraș până dimineață. Place cum i-am lăsat la aia bicicleta acolo în drum. Am sper să nu fie rămas acolo în oraș bicicleta, nu? Trespassing, bă. Ce bucătărea s-a tăt aici, și la ora 8. Săracă o stă să mă aștepte pe mine. 15 dolari pentru o livrare. Nu e rău. Nu știu câți bani am, dar cred că sunt mulți. Și cred că ne putem și opri aici. Ne băgăm la somn, deși e ora 8. Ajunge pentru azi, încă un episod în Bully. Splendoare asta de joc. Dacă v-a plăcut, nu uitați să lăsați un like. Nu uitați să vă abonați pentru mai multe episoade de genul. Și până data viitoare, eu v-am salutat. Numai bine, pace. Mă firește să ne culcăm.